Beit Haim, Casa Vieții. Așa se numesc cimitirele evreiești. Așa se numesc și cele din Bucovina. O casă a vieții ridicată în piatră. O casă a vieții care ar trebui vizitată de fiecare dintre noi. Acest pământ i-a primit pe evrei într-o așteptare a vieții din lumea de apoi. Acest pământ a devenit un loc sacru, un alt pământ al făgăduinței. Monumente, povești nespuse, vieți stinse, memorii încrustate în piatră și liniște. Liniște spartă de țipătul unei păsări care se înalță spre cer și de pașii lui Shmuel Gruber care își caută bunica. La începutul toamnei, un om venit de la New York, de la 7560 de kilometri, se întoarce într-un fel acasă. Pentru el, acasă este locul unde au trăit și au murit înaintașii lui. O căutare haotică printre buruieni și pietre de mormânt. E aproape imposibil să găsești ceva printre miile de monumente. E nevoie de un miracol. Unele pietre sunt încă la locul lor. Altele sunt sprijinite de câte un copac sau de zidul cimitirului, care este ca un zid al plângerii. Multe sunt crăpate, rupte, mâncate de timp, strâmbe, căzute, înghițite de pământ și vegetație, dar absolut toate vorbesc tăcut despre un destin. Pentru Shmuel Gruber, acest drum printre pietrele de mormânt e un drum inițiatic, care îl duce către propria sa viață. Oamenii nu pot merge înainte dacă nu știu unde își-au rădăcinile. Strămoșii sunt rădăcinile noastre adânc înfipte în pământ, ca pietrele de mormânt. Shmuel Gruber știe că de la cei care au fost înaintea lui a primit cea mai importantă moștenire, valorile pe care le respectă și credința. Valori pe care el le duce mai departe, chiar și după ce ei nu mai sunt. Shmuel Gruber nu și-a întâlnit niciodată bunica, dar știe că moștenirea ei spirituală dăinuie în timp. Știe că ea continuă să trăiască tăcut în inima lui. Moartea reprezintă doar o stare de suspensie în așteptarea vieții din lumea de apoi, pe care o primesc cei care respectă poruncile lui Dumnezeu. Iar raiul, locul primordial unde oamenii se vor întoarce ca ființe de lumină. Iar până la această întoarcere în grădina Edenului, morții trăiesc în amintirea fiilor, nepoților și strănepoților lor. That's it. We got it. That's it.
Cimitirele evreiești din Bucovina. Locuri tăcute, ce radiază singurătate și durere. Cei care își dorm somnul de veci continuă să trăiască în inimile noastre prin amintiri. Bucovina a făcut parte din Moldova până în anul 1775, când a fost înglobată în Imperiul Habsburgic, unde a rămas până la primul război mondial, când s-a alipit României Mari. După ce a trecut prin 2 războaie mondiale, istoria a împărțit Bucovina între România și Ucraina. Evreii au trăit în Bucovina cu mult înainte de existența ei ca o provincie separată. Negustorii evrei care făceau legătura între Orient și Occident au primit încă din secolul al XV-lea, de la 1408, dreptul de liberă circulație și comerț pe rutele comerciale moldovenești. Aici s-au bucurat de protecție din partea unor voievozi înțelepți, care au înțeles potențialul economic al acestor călători și i-au invitat să se așeze în orașe și târguri, acordându-le facilități. Dintr-o populație care reprezenta odată 1/3 dintre locuitorii Bucovinei, astăzi nu au mai rămas decât niște comunități mici, câteva lăcașuri de rugăciune și multe, foarte multe cimitire, prin care rar mai trece cineva astăzi, în căutarea unui timp pierdut. O istorie de peste 600 de ani, încheiată abrupt, de care puțini își mai amintesc. Cimitirele, monumente ale unei civilizații distruse de Holocaust. Astăzi sunt greu de localizat și aflate într-un proces de degradare continuă. Și totuși aici există unicate. La Piatra Neamț, de pildă, se află singura sinagogă de lemn din Europa de Est, păstrată în întregime în forma ei originală. Sinagoga Catedrală Baal Shem Tov, numită astfel după Israel Ben Eliezer, întemeietorul hasidismului, importantă mișcare spirituală evreiască. Se spune de altfel că Baal Shem Tov a meditat în Carpați și s-a rugat în sinagoga existentă în vremea lui la Piatra Neamț, înainte de a începe să propovăduiască noile sale idei religioase. Ridicată pe locul vechiului lăcaș, actuala sinagogă datează de la 1766 și este un monument istoric reabilitat cu ajutorul UNESCO. Mai puțin cunoscute, dar nu mai puțin spectaculoase ca sinagoga, sunt cimitirele evreiești din Bucovina. Fiecare cimitir este un martor tăcut al gloriei trecute a comunității evreiești locale și păstrător al unei tradiții de artă sculpturală a pietrelor mortoare, astăzi dispărută, din păcate, definitiv. Prima mențiune a prezenței evreilor la Hârlău datează în timpul lui Ștefan cel Mare, pentru că medicul său personal era medicul Șmil de la Hârlău, care îl trata pe Gută, pe celebrul domnitor al Moldovei. Dar dacă dorim să fim siguri din punct de vedere istoric, prima mențiune documentară a evreilor de la Hârlău datează din anul 1742. E vorba de o jalbă a evreilor de Hârlău contra unui staroste care le strica cisla, între ghilimele, adică nu era în regulă din punct de vedere al dărilor economice. În orice caz, la sfârșitul secolului al XVIII aveam alte documente de interes economic, printre care un document care arată că în timpul domnului Calimachi, efectiv era un evreu care se numea Marcovici, care a fondat primele fabrici de sticlă din Moldova. Oricum ar fi, deci putem spune că această comunitate are o existență, în mod sigur, de 2 secole jumătate, aproximativ 250 de ani. După primul război mondial, mulți evrei bucovineni au emigrat în Germania și Austria. Cei care au mai rămas au contribuit la dezvoltarea orașelor și târgurilor, fiind chiar membri ai consiliilor locale din unele orașe. Mulți au fost comercianți sau mici meseriași, alții au închiriat terenuri sau au fost angajați să lucreze pământurile. Între industriile în care erau activi atât ca producători, cât și ca vânzători,
Se numărau fabrici de cărămidă, mori, fabrici de bere, tăbăcării, fabrici de cherestea, distilerii, fabrici de drojdie și producție de potasiu, de multe ori făcând și export. Dacă în secolele 18 și 19 arta pietrelor de mormânt evreiești a evoluat exponențial, ducând la modele din ce în ce mai elaborate, începând din anii 30 ai secolului 20, meșterii încep să ia modelul pietrelor creștine, atât din punct de vedere al construcției, cât și al structurii, simplificând la maximum imaginea. Drept urmare, din multitudinea de simboluri și informații prețioase scrise în limba ebraică despre cel care a trecut în veșnicie, care se regăseau pe pietrele vechi, cele noi nu mai oferă decât nume cu litere latine, datele nașterii și morții, numele tatălui, poze și uneori mesaje adresate celui care a plecat. Am ales cimitirul din Piatra Neamț datorită simbolismului extraordinar al pietrelor din acest cimitir. Este un element specific acestei zone pe care nu-l găsim în nicio altă parte a lumii și anume pe aceeași piatră mai multe simboluri desigur specifice tradiției evreiești, dar în nicio altă parte a lumii nu le găsim atât de frumos, atât de variat combinate în unul și același loc. Pietrele din cimitirele evreiești nu sunt niciodată semnate, nu rămâne niciodată urmă cine le-a făcut, tocmai pentru că este o artă considerată o faptă bună pentru cel care s-a dus, pentru cel care a trecut în veșnicie și ca atare nu trebuie să se împăuneze nimeni cu această muncă. Lei găsim pe foarte multe pietre în multe colțuri ale lumii. Lei reprezintă inițial tribul lui Iuda, dar după ce pierderea celor 10 triburi care au dispărut în perioada antică, a devenit simbolul întregului Israel. În aceste două pietre avem simbolul Torei, al cărții, de unde rezultă că cei doi care au fost înmormântați aici au fost niște oameni educați, citiți, și de asemenea avem simbolul coroanei, care reprezintă puterea lui Dumnezeu, care reprezintă apărarea lui Dumnezeu și care de fapt este un semn că cel care s-a dus se află acum în împărăția divină sub ocrotirea lui Dumnezeu. Suntem în fața unui mormânt a unui personaj istoric important din comunitatea evrească nemțeană. Iosef Kaufman, cronicar. Chiar așa scrie, da. Chiar așa scrie, 1860-1934. Cine vrea să vină să-l vadă, îl găsește aici pe alea dintre parcelele 2 și 3, pe alea 3. E în fața noastră un mormânt simplu, se vede în formă de carte, o marmură neagră în formă de carte. Deci lui Iosef Kaufman îi datorăm cunoașterea istoriei de câteva secole a comunității nemțene. Casa Rabinului, așa se numește, pe care o veți întâlni în multe cimitire din Moldova și Bucovina. Personajul nostru, în cazul de față, e rabinul Haim Lobel, cu rabina sa alături, un înțelept al comunității pe o perioadă foarte lungă, câteva decenii. A murit în 1929. Interesant e că din relatările lui Iosef Kaufman, despre care am vorbit, reiese că acest cimitir nou vechi, în care ne aflăm, a trezit de-a lungul timpului multe dispute între enoriași, între așa numita societate sacră, cea care răspundea de cimitir, și restul comunității. Și în documentele pe care le-am cercetat, adunate de Kaufman, nu l-am găsit proteste, reclamații, procese verbale, apeluri, etc.
Nu l-am găsit niciodată pe rabinul amestecat. Aha. El era, asta ținea gestiunea cimitirului și toată povestea, ținea de administrația comunității, avea locul lui pus deoparte și iată-l în casa rabinului. Deci l-au respectat cu toții, indiferent de ce tabără au fost în dispută. Probabil tocmai pentru că nu s-a amestecat. Și din câte înțeleg, din ce scrie pe pietră, este chiar considerat un mare înțelept. Bănuiesc că a fost. veneau să-i ceară sfatul din toată regiunea, nu numai de aici. La un moment dat, în disputele comunitare, o grupare a adus un rabin în altă parte, unul Berga, l-au plătit, încercând să-l dizloce pe Lovell, să ia locul și să câștige cu ajutorul lui prioritatea în fața celelalte tabere care conducea. N-a reușit, au trebuit să plătească pe Berga să plece la București ca să rămână Lovell mai departe. Deci aveți și legende avem și cu despre această familie interesantă. Între 45.000 și 60.000 de evrei au fost omorâți în Basarabia și Bucovina de către trupele germane și române în 1941. Între 105.000 și 120.000 de evrei români deportați au murit ca rezultat al expulzărilor în Transnistria. Cel puțin 15.000 de evrei din Regat au fost uciși în pogromul de la Iași și ca urmare a multor măsuri antievreiești. Aproximativ 132.000 de evrei au fost deportați la Auschwitz în perioada mai-iunie 1944 din Ungaria, care stăpânea și nordul Transilvaniei. Inițial, România a aprobat și deportarea de către nemți a evreilor români aflați în Germania. Dar în momentul în care evoluția schimbătoare a războiului a influențat gândirea celor de la București, mii de evrei români care trăiau în străinătate au avut șansa să supraviețuiască mulțumită protecției diplomatice românești. Deși evreii români au fost deportați în masă în Transnistria, mii dintre ei au fost ulterior repatriați. În mod ironic, cu cât sistemul de concentrare german își dezvolta potențialul terifiant, cu atât numărul de omoruri comise de români descreștea, la fel ca și hotărârea lor de a aplica legislația antisemită din țară. Aceste contradicții explică în mare măsură supraviețuirea unei mari părți din evreii aflați sub autoritate românească. Și totuși, o întreagă lume evreiască se destrăma. O lume înfloritoare, care își găsise locul în ținutul de bazm al Bucovinei. În recensământul de 1774 figurează 12 familii de evrei. După aia numărul a crescut. În 1899 erau 3580 de evrei, au populație de 8300 de locuitori, de circa 42%. Majoritatea erau negustori, centrul era format din case tip vagon, în față era prăvălia și în spate erau casele de locuit și majoritatea erau evrei. Dar timpul și aliaua în Israel a făcut ca numărul lor să scadă. Astăzi câți mai sunt? E o comunitate, o obște cu 21 de membri. Găsim și la Târgu Neamț elementele legate de prezența torei, a cărții, ceea ce înseamnă că în acest mormânt de pildă se află un învățat, pentru că nu avem mâinile, înseamnă că este un bărbat, dar avem și elemente foarte speciale pe care nu le găsim în altă parte. Pasărea care reprezintă prezența lui Dumnezeu, apărarea lui Dumnezeu. Pasărea are în mijlocul ei cartea, ceea ce reprezintă din nou faptul că aici se află un învățat, un erudit, un om cu educație. Și în sfârșit avem aici o piatră care ne demonstrează prezența hasidismului în această zonă, pentru că pe piatră, în locul obișnuit al celor 2 lei, se află 2 cerbi, un simbol exclusiv hasidic și pe care îl găsim numai în această zonă. Hasidismul a făcut din Bucovina un pământ de legendă, cu rabini înțelepți la care veneau pentru sfaturi cele mai importante personalități ale vremii, nu doar din lumea evreiască, ci chiar și din cea creștină. Mișcarea s-a răspândit rapid, astfel încât găsim încă de la început hasidism, de la Târgu și Piatra Neamț până la Ștefănești și Siret. La Târgu Neamț, de pildă,
Evreii sunt menționați ca o comunitate stabilă dinainte de 1776, iar la 1815, un document al tribunalului local amintea de existența sinagogii mari. Numărul lor a crescut, ajungând ca în anul 1832 să reprezinte un sfert din populație, iar în 1851 aproape jumătate. Și așa a rămas până la al doilea război mondial. La Târgu Neamț au trăit personalități hasidice, dar și intelectuali de marcă precum filozoful Michael Zvine Horai sau profesorul Moshe Idel. La Gura Humorului, din cele 5 sinagogi existente la sfârșitul secolului al XIX-lea, dintre care s-a păstrat până azi doar sinagoga mare, care nu mai funcționează din lipsă de enoriași, 2 au fost construite de hasidism, una în anul 1880 de către adepții rabinului din Vișnița și o alta în 1894. Nici una nu s-a păstrat. Hasidismul este o ramură a iudaismului ortodox care înseamnă pietate. Este un curent religios desprins din iudaism în secolul al XVIII-lea, în zona estului Europei, cu centre importante în Ucraina, Polonia și România. Fondatorul hasidismului a fost rabinul Israel Ben Eliezer, cunoscut drept Baal Shem Tov, stăpânul numelui bun, un intelectual și un mistic evreu din Polonia, renumit pentru discursurile și învățăturile sale. Pentru hasidici, Dumnezeu se manifestă în orice aspect al vieții și este în toate locurile de pe pământ. Totodată, hasidicii se diferențiază prin stilul vestimentar, considerat în secolele trecute exuberant, cu pălării și căciuli uriașe, iar una dintre cele mai importante porunci este păstrarea stării de fericire continue, revărsată asupra tuturor și ca parte a apropierii de Dumnezeu. Astăzi, în cimitirele evreiești din Bucovina, istoria se trăiește doar prin simboluri. Avem de asemenea o mână care ține un trandafir rupt, evident reprezentând ruperea vieții, dar avem în plus un simbol pe care nu l-am găsit până acum în cimitirele din Bucovina, și anume șarpele, care, datorită reînnoirii pieii din fiecare an, poate fi considerat un simbol al reînvierii. Astăzi este un fel de renaștere care a hasidismului în general, dar și a hasidismului din Bucovina și România, în special în Israel, în locuri ca la Haifa și la Tel Aviv și în Ierusalim, sunt mari sinagogi care se cheamă Sadigura, Vișniți, o mulțime de hasidici, un fel de renaștere mare, care nu este specifică română, este legată de renașterea hasidismului în general. Și câteva alte oaze mici se mai află pe la Antwerpen, nu prea mult, dar într-un fel, cum să spun, rădăcinile românești mai există, pentru că rabinii de asta se cheamă rabinii din Ștefănești, rabinii din Buhuș, oameni care s-au născut în Israel și nu au fost niciodată. Îi cheamă rabinul din Buhuș. Și este un interes care a devenit mult mai mare în ultimii 10-15 ani. Ca și cum Holocaustul a dispărut și harta României este foarte, foarte teoretică, pentru că oamenii nu știu unde este Buhuș și nu știu unde este Ștefănești, nimic. Dar este un fel de mistică de numele locurile astea, care devine mult mai puternică cu timpul. Așa că ce s-a întâmplat în secolul al XIX-lea și începutul secolului 20 nu a dispărut, nu s-a disipat de tot, au schimbat forme. Dar mai continuă să inspire oameni care au nevoie de o spiritualitate poate mai confortabilă decât în alte feluri de hasidism.
Mai găsim în Ștefănești o piatră absolut deosebită, care reprezintă cerbii. Cerbii, prin definiție, înseamnă reînviere, renaștere. Ce e deosebit la această piatră este că de obicei avem cerbul sau cerbii într-o poziție șezând, într-un fel suferind alături de cel care s-a dus. Aici cei doi cerbi au poziția leilor. Ștefăneștiul, în sfârșitul de secol XIX și începutul de secol XX, a fost cel mai important loc din sud-estul Europei, pentru că aici s-a aflat rabinul Avram Matatiahu Friedman, unul din cei mai mari admori, cei mai mari înțelepți hasidici ai tuturor timpurilor, se poate spune. Născut în Rusia pe la 1848, Friedman vine la 21 de ani în Ștefănești, fiind expulzat din Rusia datorită faimei pe care deja începuse să o aibă acolo, datorită înțelepciunii lui, și aici devine rabinul comunității hasidice din Ștefănești, înființând practic o curte hasidică de Ștefănești care va continua să existe până în al doilea război mondial. Friedman este important pentru că el stabilește Ștefăneștiul ca un loc de pelerinaj. Nu numai evrei veneau la Friedman, veneau și români care îi cereau sfatul, veneau și polonezi sau ucrainieni sau galițieni care auziseră de faima lui și care veneau să-i ceară cele mai diverse consultări pe cele mai diverse teme. Ca atare, acest loc a fost considerat binecuvântat, a fost considerat sfânt o lungă perioadă de vreme. În perioada în care rabinul Friedman, care a murit în 1933, a fost aici, nu au avut loc lupte, nu au avut loc acuzații de omor ritual, nu au avut loc scandaluri între evrei și creștini. A reușit să țină relațiile bune cu toată lumea, inclusiv cu celelalte minorități, pentru că Ștefăneștiul, fiind un loc atât de important economic, a avut și greci, și armeni, și nemți, și ruși și așa mai departe. Friedman a reușit să țină bune relații cu toată lumea, în așa fel încât în perioada în care el a stat aici, nici măcar în momente de cumpănă, cum a fost 1907, când în această zonă răscoala a fost extrem de gravă, în Ștefănești nu s-a întâmplat nimic. Rabinul avea faima că putea face minuni. Circulau multe asemenea povești despre el. I se atribuie inclusiv stoparea unei epidemii de ciumă în Ștefănești prin oficierea unei ceremonii religioase în cimitirul din localitate. Românii apelau în mod constant la el, făcând ca faima lui să rămână mult timp după plecarea ultimului evreu din Ștefănești și chiar după exhumarea și mutarea osemintelor rabinului din cimitirul de acolo. Ceea ce lumea nu știe decât în mică măsură este că, de fapt, rabinul nu se mai află aici. Spiritul lui însă pare să fi rămas la fel de viu și de prezent. Până în ziua de astăzi, atât evrei cât și creștini vin la mormânt și lasă bilețele ca la zidul plângerii, cerând ajutorul acestui înțelept, acestui om sfânt, indiferent de religie. O dată pe an Ștefăneștiul prinde viață. Atunci când vin aici pentru a se ruga la mormântul simbolic al făcătorului de minuni, o mulțime de hasizi din toată lumea, Israel, Statele Unite, Ucraina și chiar Rusia. Vin rabini, dar și evrei simpli, care caută binecuvântarea și așteaptă înfăptuirea unui miracol din partea rabinului Friedman, despre care pelerinii cred că poate înfăptui minuni. Mărturie stau și pietrele puse pe monumentele funerare, care simbolizează construcția celui de-al treilea templu. După căderea primelor două temple, în aceeași zi, la o distanță de 500 de ani, este importantă în tradiția iudaică ideea că, într-o bună zi, se va putea construi din nou un templu la Ierusalim, care să reprezinte centrul religios al tuturor evreilor. Avem o piatră pe care regăsim simbolul cerbului, alături de cei doi vulturi care apără cartea, solurile Torei, învățătura, educația și credința. În general, simbolurile acestea apar separate. E bine, iată, la Câmpul Lung apar împreună, ceea ce este un element nou, care demonstrează odată în plus creativitatea, inventivitatea artiștilor locali, care își îmbunătățesc permanent modelele și le fac din ce în ce mai complexe, pentru a arăta și statutul social al celui care se află în acest mormânt, pentru a arăta cât de important era în comunitate și, evident, și puterea financiară reprezentată de o piatră mai mare, mai variată, mai complexă.
Mai mult decât atât, constatăm că deasupra cineva a pus o piatră. Acesta este modul în care este comemorată memoria celui care s-a dus. În tradiția iudaică nu se pun flori, nu se pun lumânări, se pun de obicei pietre, care înseamnă veșnicie, care înseamnă ideea că atunci când Mesia va veni și lumea mesianică se va arăta, cel care se află în acest mormânt se va reîntrupa într-o lume spirituală. Și un al doilea simbol al acestor pietre care se pun pe morminte se referă la construcția celui de-al treilea templu. Pietrele de mormânt din cimitirele evreiești din Bucovina fascinează prin abundența de simboluri. Leul, pasărea, mâna care ține o carte, menorah, binecuvântarea lumânărilor de șabat, coroana, baldachinul, ciorchin de struguri, ulciorul cu apă, tablele legii, dar și inorogi, animale care nu există în realitate și care ne trimit cu gândul la descrierile din Biblie. Și iată aici o piatră într-adevăr deosebită, cum nu am mai văzut până acum în locațiile unde am fost, și anume un simbol deosebit care apare destul de rar, inorogii. Inorogii înseamnă, evident, creaturi fantastice, la fel ca și grifonii, creaturi care sunt descrise în textul biblic ca fiind ale lumii lui Dumnezeu și, evident, care combină elemente ale mai multor animale sau animale fantastice, tocmai pentru a arăta că sunt diferite față de cele din lumea reală. Iar aici avem doi inorogi care încadrează o menoră cu 3 brațe și avem, evident, elementele florale specifice, însă inorogii sunt un semn al calității deosebite a celui care a avut această piatră. De altfel, și dimensiunea pietrei demonstrează că e vorba de un personaj important al comunității locale. Tărâm de bazm, loc fermecat, Bucovina emană spiritualitate la tot pasul. În Bucovina toată lumea pictează. Nordul Moldovei este renumit pentru mănăstirile pictate de aici. Albastru de Voroneț este cunoscut în toată lumea. Pictura a influențat și comunitățile evreiești din zonă, sinagogile fiind decorate cu picturi care reprezintă tablouri biblice și iată că există și pietre funerare pictate. Mai mult decât atât, faptul că pot fi identificate asemănări de culoare între mănăstiri, sinagogi și lespezi demonstrează relația și influențele reciproce dintre meșterii celor două tradiții. Nu trebuie uitate nici relațiile dintre comunitățile mai mici ale Bucovinei și cele două comunități principale, Suceava și Cernăuți. Și mai avem aici un element specific care s-a pierdut odată cu trecerea timpului, și anume culoarea. În perioada sfârșitului de secol XIX, început de secol 20, încă se mai puneau culori pe pietre. Din păcate, majoritatea pietrelor și-au pierdut această calitate prin trecerea timpului, bineînțeles. Ei bine, iată, în Câmpul Lung avem o piatră care și-a păstrat culoarea. Nu întâmplător e vorba de culoarea albastră, pe care o găsim și la mănăstirile pictate din această zonă. Majoritatea pietrelor vopsite nu mai au astăzi acest element, așa că ceea ce vedem aici este un lucru rar. Avem culoarea care se păstrează în această zonă, din care a rămas, din păcate, foarte puțin. Aici leul este verde, o culoare specifică zonei Rădăuților. Așa cum vedem aici, nu este ca de obicei în picioare, nu este ca de obicei un leu în plină forță, ci este un leu care suferă, practic, pentru cel care a plecat. Cimitirele evreiești descriu o lume dispărută. E o lume care a dispărut mai ales în timpul celui de-al doilea război mondial, în timpul Holocaustului. Aproape 300.000 de evrei de toate vârstele din Basarabia și Bucovina au murit în episodul românesc al genocidului organizat de naziști și de aliații lor. Deportați de autoritățile regimului Antonescu, au căzut pradă marșurilor forțate, foamei, setei, expunerii la intemperii, bolilor sau pur și simplu extenuării. Trecuți prin ghetouri și lagăre de tranzit,
Mulți au terminat prin a fi împușcați sau înnecați. Aruncați în gropi comune, evreii bucovineni uciși în aceste locuri nu și-au găsit odihna veșnică lângă o piatră de mormânt. Dar în cimitirele evreiești din regiune, memoria lor se păstrează și astăzi. În cel de-al doilea război mondial, o bună parte dintre ei sunt deportați în Transnistria și puțin se mai întorc. Din cele 8 sinagogi și un templu care existau în perioada interbelică, astăzi nu mai există decât templul și una din micile vechi sinagogi și există acest cimitir care păstrează memoria prezenței evreiești în orașul Rădăuți. Avem și la Siret, la fel ca în toată zona Bucovinei de unde au fost deportați evrei, pe mormântul unui membru al familiei sunt înregistrați și cei care au fost deportați și nu s-au mai întors din Transnistria. Este specific zonei și îl găsim practic în toate localitățile din Bucovina de unde au fost deportați evrei. Eva Moses Cor, o româncă supraviețuitoare a Auschwitzului, este dovada vie a ororilor pe care le-a trăit. Aveam doar 10 ani când am ajuns în lagăr. În scurt timp, tata și surorile mele mai mari au murit. Împreună cu Miriam, sora mea geamănă, am fost dusă într-o clădire separată. Îmi amintesc cum pe coridor erau copii morți, victime ale experimentelor făcute de doctorul Mengele. Mie și surorii mele mi s-au injectat substanțe necunoscute care ne făceau membrele să se umfle incontrolabil. Dacă una dintre noi murea, era ucisă și cealaltă, pentru a se efectua o autopsie comparativă. Noi nu mai eram oameni, eram numere. În lagăr, omul a devenit un număr. I s-a luat libertatea, hrana, apa, demnitatea, dreptul la viață. Un număr și atât. Exact invers, în cimitirele evreiești, numerele sunt folosite pentru a identifica mai ușor mormintele, pentru ca familiile să-și poată găsi mai ușor pe cei plecați. Suntem în capela cimitirului evreiesc de la Rădăuți, capelă construită pentru pregătirea celui care urmează să fie înmormântat. În mod normal, era vorba de înmormântarea în aceeași zi. În tradiția evreiască, înmormântarea este extrem de simplă. În cadrul oricărei comunități evreiești există o societate numită Hevra Kadisha, societatea sacră, care se ocupă de înmormântări și este o onoare să te ocupi de înmormântări în tradiția evreiască, astfel încât din această societate făceau parte notabilitățile comunității, cei mai importanți oameni, cei mai bogați oameni și era o faptă bună, o poruncă de la Dumnezeu să te ocupi de acest aspect al vieții, respectiv al sfârșitului vieții, al trecerii în moarte. În mod normal, în tradiția evreiască, toți cei care au murit sunt tratați la fel. Nu există diferență între bogați și săraci. De aceea, cel care a murit este spălat ritual de către cei de la comunitate, deci el este adus la capelă și pregătit, este spălat ritual, după care este învelit într-un cerceaf alb, mortul nu este îngropat, îmbrăcat, cerceaful alb este același pentru toată lumea și în plus sicriul în care sunt înmormântați cu toții este format din 4 scânduri de lemn neșlefuit bătute în cuie. Avem de altfel și carul mortoar aici, pe care este pus de obicei sicriul pentru a fi dus la groapă. Și mai observăm aici în capelă alături o gheniză. Gheniza înseamnă un loc unde bucățile din cărțile sfinte care s-au rupt sunt păstrate. Cărțile sfinte nu se aruncă niciodată. Bucățile care se rup sunt păstrate într-un loc până se adună o cantitate care apoi este îngropată
în cimitir printr-o întreagă procesiune, tocmai pentru ca ele să nu ajungă la gunoi. Ele sunt îngropate ca niște oameni, Cartea Sfântă însemnând cuvântul lui Dumnezeu. Cartea are parte de o ceremonie de înmormântare ca și omul. Cartea are viața ei și rostul ei. Este comoara fără de preț. Este învățătorul care îți dezvăluie tainele acestei lumi. Cartea te face să te bucuri, să râzi, să plângi, să înțelegi care este menirea ta pe pământ. Bucovina este un tărâm de poveste unde întâlnești miracole la tot pasul. Un miracol este și sinagoga Baal Shem Tov din Piatra Neamț. Sinagoga stă mărturia numeroasei comunități evreiești care a existat în acest oraș încă din Evul Mediu. Actuala construcție s-a ridicat pe locul alteia mai vechi, în baza Hrisovului din 19 iulie 1766, semnat de voievodul Grigore al III-lea Ghica. În locul celei de piatră s-a ridicat sinagoga de lemn. În peretele estic al sinagogii este așezată urna sfântă, adevărată operă de artă executată în lemn sculptat în 1835 de Sharaga Itzcock ben Moishe, dispusă în 3 etaje, fiecare nivel fiind așezat pe coloane rotunde, acoperite cu bronz și argint. Altarul suflat cu aur are o vechime de 250 de ani. Sinagoga este legată de numele lui Baal Shem Tov, întemeietorul hasidismului. Sinagoga aceasta este construită la 1870 sau 80, nu știu exact data de când a fost construită, dar ea face parte din una din cel puțin 50 de sinagogi care erau în Botoșani. Și azi e singura care a rămas. Și azi este singura funcțională care mai există în Botoșani. Și se remarcă în mod deosebit prin picturi. Picturile deosebite care sunt. Mai sunt sinagogi pictate în Bucovina, dar din câte știu eu, Botoșaniu este pictată cel mai variat, cel mai frumos, cel mai mult. Foarte frumoasă. Ea se numește Șilul Înalt sau Sinagoga Înaltă. Iar scenele de pe tavan, scenele biblice reproduse pe tavan sunt extrem de variate, în afară de animale biblice pe care le găsim în multe locuri, inclusiv cămilă și elefanți și animale care nu sunt specifice zonei. Zodiacul exact. Și cu imaginația pictorilor care l-a sigur, scene din Ierusalim și avem de asemenea un Aron Kodesh special. E extrem de bogat ornat, de obicei sunt ceva mai simple. Aici avem un extrem de bogat ornat și impresionant ca dimensiune. Și ca înălțime și ca... Și care s-a păstrat, înțeleg, e original. Original. Oficial el este din 1812, dar este mai vechi, pentru că este al doilea cimitir din Botoșani. Primul cimitir se afla în centrul vechi a orașului, unde era începutul construcției orașului, dar este foarte mic, în jumătate de hectar, și atunci s-au gândit să cumpere, să facă un cimitir nou. Și au cumpărat 12 hectare pe care se află acest cimitir. Avem în cimitirul evreiesc de la Botoșani o piatră absolut deosebită, o reprezentare a raiului, pe care n-am mai găsit-o în alte cimitire din zonă. Avem pe ea un palmier cu o pasăre, avem pe ea un măslin cu o pasăre și avem descrierea unor animale despre care știm că se află în rai din textul biblic.
Mai găsim ceva special în cimitirul din Botoșani, această construcție de metal care este specifică locului, pe care nu o întâlnim nicăieri în altă parte și care reprezintă interesul și preocuparea localnicilor evrei pentru tot ce a însemnat tinichigerie, metal, fier forjat. Mai avem aici la Botoșani o piatră absolut spectaculoasă, pe care n-am mai găsit-o în altă parte, și anume reprezentarea leului luptându-se cu șarpele înaripat, cu dragonul, o descriere biblică foarte rar întâlnită pe pietre. Imaginația creatorului anonim a fost cea care a decis că acesta este un subiect meritoriu pentru cel care se află aici îngropat. Impresionant în acest cimitir e diversitatea reprezentărilor din frontonul acestor stele funerare, o contribuție deosebită pentru cunoașterea simbolismului funerar iudaic. Vom putea ilustra direct doar o parte, câteva din cele mai însemnate reprezentări cunoscute pe frontoane. Voi aminti că există reprezentate animale reale, animale fantastice, grupuri diferite de reprezentări ale templului, reprezentări ale Pentateuhului, ale Torei, deci dintr-o diversitate de domenii. Reprezentarea ursului e legată în acest cadru ca semnificații, nu doar ca un animal foarte puternic, ci de hibernarea ursului și trezirea, puternica și permanenta credință în resurecție, în reînviere atunci când va veni Mașia. Raiul în iudaism este grădina Edenului, locul primordial de unde au fost dați afară Adam și Eva după încălcarea poruncii lui Dumnezeu. Acolo speră să se întoarcă oamenii în calitate de ființe de lumină atunci când vor reînvia în lumea de apoi. În tradiția evreiască, moartea reprezintă o stare de suspensie în așteptarea vieții din lumea de apoi, în care se vor integra cei care respectă poruncile lui Dumnezeu. Și asemeni ursului care hibernează, cei plecați așteaptă momentul în care vor ajunge ființe de lumină. Până atunci, liniștea cimitirelor evreiești din Bucovina va fi tulburată doar de cei care își caută rădăcinile. Dacă vor avea curajul să mai creadă în miracole, vor trăi, asemeni lui Shmuel Gruber, momentul de infinită emoție și bucurie în care își vor găsi strămoșii. That's it. We got it. That's it. My name is Shmuel Gruber, and I live in New Square, that's in New York, in the United States. My wife's family, they came originally from Bukovina, from Chernovitz, and I was making like a book with information, genealogy information of the family, and I was trying to get pictures of all the graves of the ancestors, and to verify the date which they died. We had the correct dates, and we had one grandfather. His name is Yechiel Stock, a very famous Chassidic Vision Chassid,
and we found his grave is in Czernowitz. And now we were looking for the graves of his parents. His father, we knew, is buried in Stojnitz, but we didn't know we know what year, we didn't know the exact date. So last year, I was in Ukraine, I went to Stojnitz, and I went through the whole cemetery, and finally I found this grave of Schwager Stock. They came originally from Hillebocke, but for some reason he was buried in Stojnitz. Then we were looking for his wife, which his name was Sprinze, and when the family knew that she died in Seret, we don't know exactly what's the reason. Could be she had children here, could be she came here for a doctor, I don't know. And we knew the date, but we didn't know her father's name. And we knew she's buried in Seret. So I decided that I have a group, we're coming to Ukraine. I'll come over the border to Seret, which is not far from the border, and we'll try to look for her grave. So this morning, I went from Czernowitz, and finally the border only took an hour, which is very exciting. And I started looking all the grave. Finally, when I find it is the grave, it says the name. Ishuzekeinitz near Sprinze, so this is the name we knew. It says door of Reb Aryeh Yitzchak. This is something new. We didn't know her father's name. We don't know yet her maiden name. We don't know yet what was the family name of Aryeh Yitzchak, where he lived, so where we could get some more genealogy information. But it's another link in the chain. And most important that we see that the date which we had is correct, Ches Tishrei, the 8th day of Tishrei. Just the year is 1 year later. We knew end of 1922, we see it now at the end of 1923. In the Barim it says her name and the family name, Sprinze Stock from Hillebocke. So this is exactly what we were looking for. And finally we found her, and this is very exciting news for all the descendants, which is very big families.